Simona, subiectul discuției de astăzi este efectul certurilor din familie asupra copilului. Prima întrebare pentru tine este: de la ce vârstă un copil poate să fie afectat? Copiii și noi toți suntem afectați de certurile părinților sau de ceea ce simt părinții încă din uter. De foarte multe ori avem impresia că copilul e nevoie să înțeleagă cuvintele și că doar atunci când înțelege semnificația din spatele cuvintelor va fi afectat sau nu de lucrurile respective. Adevărul este diferit. Adevărul este că încă din uter, în funcție de substanțele și de chimia mamei, copilul se hrănește cu acele substanțe, cu acei neurotransmițători, cu acei hormoni. El simte vibrațiile mamei, simte tensiunea ei de furie FM, de frică FM, de rușine FM, simte zguduielile corpului și toate acestea se imprimă în sistemul lui. Deci, noi suntem cu toții afectați și copiii care urmează după noi încă din uter. Pe urmă, în primii 2 ani de zile, în funcție de relațiile pe care el le observă în jur, cum se înțelege mama cu tata, cum au grijă de el, el își formează niște stiluri de atașament care vor dura toată viața. Asta e foarte important. De ce? Pentru că în momentul în care lucrez cu adulții, e foarte important când îmi dau seama ce fel de relație au ei în cuplu, știu automat ce relație au avut ei în primii 2 ani. De ce? Pentru că în momentul în care în primii 2 ani noi învățăm cum să ne raportăm la cineva, să ne raportăm echilibrat, adică știu că cer ceva ce am nevoie, dar uneori primesc, alteori nu primesc, sau dacă e nevoie să fiu temătoare și să mă gândesc oare acum primesc și e nevoie să plâng ca să cer lucrurile respective, e nevoie să trag de mami, te rog, să insist, uneori se strigă la mine, alteori primesc, sau sunt celelalte tipare care decid evitanții, de exemplu, să shut down și să închidă și să spună e nevoie să mă descurc singur, de mine nu are grijă nimeni, nu trebuie să mă ajute nimeni. Și toate lucrurile astea, pe urmă, afectează părinții pentru că în momentul în care copilul crește, copilul va continua pe aceste tipare care le-a făcut în primii 2 ani și astfel avem probleme cu care părinții vin la psiholog. Și ne zic, de exemplu, că știți, copilul nostru plânge ușor, copilul nostru nu are încredere în sine, copilul nostru nu are prieteni, copilul nostru evită contactele sociale, copilul nostru nu vrea să fie ajutat sau copilul nostru are, țipă și nu vrea să meargă la școală. Copilul nostru întotdeauna, dacă îl mutăm dintr-o școală și este a 4-a școală în care l-am mutat, este copilul care este bullied. Dar nimeni nu se gândește, adică nimeni. Puțini sunt cei care se gândesc legătura care o au aceste tipare ale copilului și aceste comportamente cu primii ani și mai ales cu certurile la care acesta a fost martor. Asta a fost cu primii 2 ani și pe urmă mai este perioada de 7 ani în care se prelungește, deci am zis de uter, cum am zis de primii 2 ani, că se formează relațiile de atașament care funcționează pe toată viața și determină modul în care copilul se raportează la ceilalți. Și în primii 7 ani, copilul învață prin 2 moduri. Unul, prin ceea ce vede în jurul lui, magazionează, e ca un computer care downloadează și descarcă absolut tot ce vede. Pentru că el nu are capacitatea să zică că eu sunt în siguranță, mama cu tata doar au o ceartă, că așa fac adulții, dar eu sunt în regulă. Nu, el în momentul ăla consideră că el e de vină sau că el este parte sau este implicat și nu știe cum să facă față la tumultul ăsta emoțional al părinților. Iar a doua perspectivă, pe care foarte multe ori părinții spun, noi nu ne certăm în fața copiilor. Copiii nu au auzit de la noi că avem discuții. Îi culcăm și pe urmă discutăm problemele. Și foarte important să înțelegem că neuroștiințele deja au arătat că avem o capacitate extraordinară să simțim stările celorlalți, chiar dacă ceilalți nu le exteriorizează. Principiul se numește principiul neuronilor în oglindă, în care dacă mama este tristă sau supărată, chiar dacă ea pare și acționează ca și când ar fi ok, copilul și neuronii copilului oglindesc starea mamei și automat copilul se reflectă în starea mamei și copilul devine trist. De ce? Pentru că aia este realitatea mamei, chiar dacă ea vrea să fake it sau, să arate că e bine dispusă. Și atunci e foarte important să înțelegem că cea mai bună cale ca să creștem copii sănătoși emoțional este ca să fim noi sănătoși emoțional. Nu știu dacă am răspuns la o întrebare, dar cred că asta era că de la ce vârstă. Chiar mai mult, ai făcut introducerea și la a doua întrebare, în care vreau să prezinți modurile în care e afectat un copil care crește într-un mediu tensionat.
În primul și în primul rând, îi afectează liniștea lui interioară. Deci asta e cel mai important. Deci îi afectează modul în care el se simte. Adică, dacă părinții au funcționat sau funcționează pe furie FM, crezând că așa îl împinge pe copil să performeze, copilul fie va oglindi și dacă are un pic de putere în el și va reacționa la fel pe furie FM și se va opune, fie coboară mult mai jos și funcționează pe teamă FM, rușine FM. Și în momentul respectiv se produc tot mai multe altercații. Dar aș vrea să rămânem la momentul ăsta. Certurile din familie definitivează și creează imaginea de sine a copilului. Adică poți să aduci toți banii acasă, să-l dai la cele mai bune cursuri, să-i plătești cele mai buni profesori și mentori, imaginea lui de sine în interiorul lui va fi dată de relația care există între tine și tatăl copilului sau tu și mama copilului sau indiferent de structura socială sau familială a familiei respective și modul în care se percepe copilul. Și atunci ăsta e unul dintre lucruri, va crea pe viață, dacă nu se vor face corecții, imaginea interioară a copilului despre sine. Al doilea lucru, modul care îl afectează, de aici, pornind de la starea lui interioară, se reflectă în toate domeniile. Adică se va reflecta în modul în care performează la școală. Foarte mulți părinți nu se gândesc că simplu fapt că ai zis, măi, grasul la fata ta, ar trebui să mănânci un pic mai puțin, are de-a face cu faptul că ea nu ridică mâna la clasă. Sau faptul că, te-au auzit certându-te acasă și neștiind cum să prelucreze informațiile astea și simțându-se că e vina ei sau că este în plus. Foarte mulți copii se simt în plus sau că nu este locul lor acolo în momentul în care părinții se ceartă, sentiment de inadecvanță care va continua pe toată viața. Adică vei ajunge într-o relație, de exemplu, sau vei ajunge la școală și vei avea impresia că you don't belong there, deci nu aparții acolo. Dar de fapt ai învățat să te simți așa în momentul în care părinții se certau acasă. Și atunci e foarte important să ne dăm seama că climatul și modul în care, noi ne rezolvăm problemele ca și adulți are impact asupra lucrurilor pe care noi le cerem de la copil, în special, de exemplu, performanța școlară. Pe un alt mod care îl afectează sunt prietenii. De ce? Pentru că el, în funcție de dinamica de acasă, învață cum să-și facă sau să nu-și facă prieteni. Dacă, de exemplu, a decis adică trăiește într-un climat în care, ok, ne mai certăm, dar de obicei nu ne certăm, de obicei le rezolvăm frumos, chiar dacă avem argumente, pentru el nu va fi ok, nu va fi o problemă cu cineva îl respinge, pentru că îl acceptă alții, se va integra ușor, va înțelege că unii prieteni este prieten pentru o perioadă, pe urmă renunță. Dar dacă copilul are treptat de atașament, așa cum am zis, anxios, pentru el va evita, el mereu va încerca să facă pe plac celorlalți copii. Și ciudat, sunt foarte mulți părinți care ajung la noi și care zic, copilul nostru face tot ce zic ceilalți, copilul nostru face tot ce zic prietenii, are frică ca nu cumva ceilalți să respingă. Dar aceasta am învățat-o undeva, am învățat-o din a fi frică să-și ceară, dreptul de a fi iubită sau dreptul de a fi, să-și ceară ceea ce își dorește, de frica că nu va primi, observând certurile de acasă. Și astfel se va stabili relațiile de prietenie, modul cum să facă față la respingere, să-l sufere dacă cineva respingere sau să evite și efectiv să nu vrea să intre. Pe undeva își dorește, dar zice decât să ți se întâmple să fii rănit sau refuzat iară, you don't go there, mai bine nu te duci acolo. Atunci mai bine evit. Deci am zis că îi afectează imaginea de sine, afectează performanțele școlare și afectează modul în care își creează prietenii. Pe urmă, de aici, de la încrederea în sine și imaginea interioară, totul merge, gândiți-vă că afectează întreaga structura a vieții. De aici va afecta modul în care va performa la examene, modul în care se prezintă la un interviu, modul în care își va alege partenerul de viață, modul în care își va alege cariera, modul în care va performa la serviciu sau cum se va înțelege cu șefii sau cu colegii, pentru că va fi o copie și o retrăire a modului în care el a trăit acasă. Cineva care a trăit în certuri și a decis că e nevoie să tragă de ceilalți sau să insiste, va fi cel care, deși va spune cineva să plece, el totuși se va agăța și va trage de celălalt, va încerca să spună că este potrivit, deși nu își dă seama că nu e potrivit pentru jobul sau competența respectivă. Iar când ceilalți, de exemplu, care sunt echilibrați, pentru ei va fi foarte ușor să înțeleagă, ok, la tipul ăsta nu-i place de mine, dar eu sunt potrivit pentru jobul ăsta, rămân.
Pe când ceilalți, de exemplu, cei care au dezvoltat în cadrul certurilor sau ceva atașament evitant, pentru ei nici nu vor încerca. Adică, efectiv, poate își doresc să fie membri cuiva, dar nici nu vor încerca din start. Zice, nu este pentru mine, mă descurc singur, eu n-am nevoie de ceilalți. Și toate lucrurile astea se văd în echipă, se văd în modul în care lucrez cu companii și în care lucrez cu echipele. De ce? Pentru că totul se întoarce la experiențele din primii 7 ani, și în cazul ăsta despre care discutăm despre conflicte. Asta în cazul în care nu ai lucrat la tine. Da, exact. Și că mi-ai amintit, cu excepția faptului că nu ți-ai conștientizat programele și nu ai lucrat la tine, inevitabil 99% din viața ta o vei recrea pe tiparele învățate. Da. Deci e ca și cum am putea spune că viitorul nostru este proiecția trecutului. Da, obișnuiesc să spun că deja se știe ce vei face în următoarele 3 luni. De ce? Pentru că asta este deja în subconștientul tău. Nu îi se întâmplă viața, noi o creăm tot timpul pe baza deciziilor pe care le luăm. Și nu poți să iei decizii mai bune decât sunt programele tale la momentul ăsta, programele emoționale. Pentru că la nivelul la care suntem cu toții. Singurul lucru care va face diferit ca următoarele 3 luni sau 3 ani ai noștri să fie diferit este dacă schimbăm aceste tipare. Ok. Și ultima întrebare pentru tine. Vreau ceva concret. Vreau să-mi spui ce sfaturi sau pași poți să dai atât unui copil care trăiește într-o familie în care există certuri, cât și părinților care încă se ceartă. Wow! Păi s-au scris mii de cărți despre asta, mai ales despre pentru părinți. Am să încep cu părinții, dacă n-ai voie. Sigur. În primul rând, mi-ar plăcea ca părinții care aud acest podcast sau care aud, informații tot mai dese despre faptul că noi ne afectăm copiii, să nu se învinovățească. Deci, primul pas, e nevoie să te accepti pe tine necondiționat. Formula pe care eu mereu zic este, repet pentru tine și te reprogramez că valoarea mea ca și om este aceeași, chiar dacă am greșit față de copilul meu și chiar dacă l-am expus la certuri, mă iubesc și mă accept. Am făcut maxim ce am putut să fac cu cunoștințele și informațiile pe care le-am avut în acest moment. Haideți să văd ce pot face în viitor. De ce e foarte important acest pas? Pentru că dacă te uiți la tine și te învinovățești, ți se activează amigdala și partea emoțională a creierului, iar tu ai nevoie de creativitate și de căi noi. Tu ai nevoie nu doar să știi că ai greșit, ai nevoie să știi ce-i de făcut nou. Adică ce e nevoie să faci diferit. Și nu poți să faci chestia asta când ai emoții cu frecvență joasă, cum e rușinea, frica, vinovăția. Și atunci, ca să ieși din tipar, e nevoie ca să te accepti pe tine și pe urmă să mergi. Deci asta ar fi primul pas și cu practică, i-am zis ce să facă ca să treacă, ca să poată aplica în practică. Al doilea pas, începe să te observi. De aici pleacă totul. Începe să te observi și scrie pe hârtie. Uite, când copilul, de exemplu, nu și-a făcut tema sau nu a făcut curat în casă, m-am enervat. Deci, efectiv, scrie ce ai simțit, ce ai spus, ce ai gândit și observă din interiorul tău un corp. Asta e foarte important, să-ți observi corpul, cum reacționează corpul. Pentru că dacă se întâmplă ceva în corpul tău, înseamnă că ai gândit tu ceva. Nu copilul a făcut, ci tu ai gândit sau ai acționat. Și așa ajungem la pasul 3, asumă-ți responsabilitatea. Adică responsabilitatea că tot ceea ce faci tu, tot ceea ce simți tu, este efectul gândurilor tale, este efectul programelor tale cu care ai crescut și ai fost educat, nu este vina copilului sau a soțului sau a jobului sau a șefului sau a banilor. Și odată ce te asumi responsabilitatea și te observi tot mai mult, pe urmă vei putea să recreezi programele. Acum, sunt foarte multe cursuri, sunt foarte multe cărți care le arată părinților ce să facă. Nu există o formulă magică. Deși chiar și noi la Pașaport pentru Succes avem formulă pentru controlul emoțiilor, avem formule pentru părinți care să le aplice pe pași, care le pot face. Însă ce să faci este, deconectează-te de la grupul de părinți la care ești acum, sau măcar rămâi conectat, dar parțial, și începe să-i cauți părinții conștienți. Părinții care au trecut de etapa de certuri, părinții care au învățat să-și disciplineze copiii diferit, cu pozitivitate, părinți conștienți. Și expune-te, caută informații pe YouTube și abonează-te la YouTube-uri care îți spun că poți să gândești diferit, că poți să faci lucruri diferite, care au aplicații practice. Deci, efectiv, expune-te ca cât mai multe informații să vină diferite de cele pe care le știi deja. Și pasul 4, pune în practică. Deci, efectiv, aplică.
Iar pasul 5 și unul cel mai important lucru este cere iertare la copil, dar fără să te simți vinovat, cu asumare și spune copile, nu ai fost niciodată responsabil pentru certurile noastre sau pentru faptul că noi te-am certat. Atât a fost inteligența noastră emoțională, atât am reușit să facem la momentul acesta, însă noi am decis că încercăm să lucrăm la noi. Și așa cum noi lucrăm la noi și reușim să deținem tot mai mare autocontrol emoțional, la fel o să reușești și tu și noi să te susținem. Noi te iubim indiferent de succesele sau eșecurile tale. Iubirea pentru tine nu este limitată de ce se întâmplă și o să ni se mai întâmple să ne certăm pentru că încă nu reușim, e nevoie de multe repetări, dar împreună o să reușim să facem exercițiile astea și împreună o să reușim să fim tot mai calmi. Deci asta ar fi pentru părinți. Ce poate să facă un copil? Aici e tricky. Și de ce? Pentru că dacă ați ști câți copii, suntem numărul 3 la bullying în Europa, numărul 2 cred că la violență. În timpul pandemiei au crescut numărul de violențe în familie pentru că am fost nevoiți să stăm unii cu alții, ne mai refugiam la școală, ne mai refugiam la job înainte de acum pandemia ne-a strâns în casă. Și aici s-a văzut cât de mult am lucrat la noi. Nu copilul ne-a enervat, nu contextul, nu pandemia, și cât de mult am lucrat la noi. Și atunci sunt foarte mulți copii mici care sună la radio, de exemplu, sau la liniile pentru copii deschise, sunt linii de violență și zic, părinții mei se ceartă, ce să fac? Noi lucrăm cu adolescenți preponderent. De ce? Pentru că îi putem ajuta pe copiii mici foarte puțin. Sunt linii speciale pe care îi pot ajuta și încurajez pe copii, dacă ascultă podcastul ăsta sau cineva care știe copii, să învețe cum să ceară ajutor. Noi lucrăm cu adolescenți. De ce? Pentru că la adolescenți deja le intervine un alt mod de gândire, li se dezvoltă anumite funcții cognitive care îi putem ajuta să separe cearta părinților de ei înșiși. Adică putem spune că faptul că se ceartă părinții is not my fault. Eu sunt responsabil pentru emoțiile mele, pentru ce simt acum. Faptul că părinții se ceartă și ce scot pe gură și amenințările lor este rezultatul părinților lor, așa au fost crescuți, atâta reușesc la momentul ăsta. Nu înseamnă că eu sunt prost, incapabil și lipsit de valoare. Deci faptul că părinții mei se ceartă nu are de-a face cu valoarea mea. Nu înseamnă că eu sunt lipsit de valoare, că sunt prost, sunt incapabil sau lipsit de, sau nedemn de a fi iubit. Înseamnă că așa sunt programați ei. Și atunci, ce învățăm pe copii este să-și asume propria, valoare. Ce învățăm pe copii să-și asume propria responsabilitate, să-și asume responsabilitatea asupra emoțiilor. Adică că ei sunt stăpânii emoțiilor lor și că părinții, în momentul în care se ceartă, au pierdut controlul asupra emoțiilor lor. Dar asta noi o facem în timp ce le creștem sentimentul interior, care am zis că se diminuează în momentul în care se ceartă părinții. Și atunci le creștem, le arătăm și le dăm ca un mantră, dar sunt niște afirmații care te ajută să-ți recodezi și remodelezi mintea ca creierul tău să funcționeze altfel, respectiv valoarea mea ca și om e aceeași, chiar dacă greșesc și chiar dacă părinții mă ceartă, chiar dacă ceilalți mă critică, mă iubesc și îmi place de mine, sunt un geniu intergalactic, nu este problema mea că mama și tata se ceartă, nu este problema mea că profesorul țipă la mine, eu pot să rămân calm, eu sunt valoros, doar posibil că am greșit și e nevoie să învăț din greșeală. Și odată ce copilul învață pașii aceștia, respectiv că nu este responsabil pentru emoțiile celuilalt, respectiv ale părinților, și își crește sentimentul interior de valoare și de iubire, în momentul respectiv poate să învețe să navigheze și începe deja să schimbe tiparele cu care s-a născut și care s-au format în primii 2 ani, respectiv tipurile de atașament, și în primii 7 ani. Și deja vorbim de o altă generație care poate să rupă barierele emoționale cu care au fost crescuți. Mulțumim, Simona, pentru prezentare. Și eu vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și pentru aceste discuții libere care sper să ajute și să ajungă la cât mai mulți părinți care sunt deschiși să-și crească copiii diferit.